Avem de rezolvat în acest videoclip o problemă interesantă. Probabil că ați citit enunțul și probabil că ați și încercat să o rezolvați. Iată, în paralelogramul ABCD, am desenat aici, avem punctele N și M ca mijloacele ale laturilor AB și AD. Da? Iată aici enunțul. Și mai știm că CM intersectat cu CM intersectat cu DN este punctul P. Bun, ni se cere să calculăm valoarea raportului PM supra PC. Dificultatea problemei apare din faptul că eu nu prea pot să leg segmentele astea PM și PC în vreun fel, unul de altul, matematic vorbind. Pentru a rezolva problema, trebuie să fac o construcție auxiliară. Am să prelungesc BC și DN până când se întâlnesc și voi nota punctul de intersecție cu E. Iată, le-am prelungit aici, așa cum am spus, vom nota punctul de intersecție cu E. Bun. Observ acum că problema este mai ofertantă. Am latura AB paralelă cu CD, deci implicit BN paralel cu CD și înseamnă că, aplicând TFA, obțin că triunghiul ECD este asemenea cu EBN. Și mai am încă o asemănare de triunghiuri care mi-apare acum. Pentru că DM este paralelă cu CE, înseamnă că triunghiul DPM este asemenea cu triunghiul EPC. Și deja puteți să intuiți rezolvarea. Haideți să începem cu asemănarea triunghiului DPM cu CED. Bun. Haideți să scriem. Da, dar voi scrie pe scurt că nu am aici foarte mult loc. V-am explicat de ce sunt asemenea. Deci aplicăm TFA. Da? TFA. Pentru că avem DM paralelă cu CE. Da? Și obținem că triunghiul DPM este asemenea cu triunghiul DPM asemenea cu triunghiul EPC. Și rezultă șirul de rapoarte, da? DP supra, deci DP se opune unghiului M. Unghiul M este congruent cu unghiul C și unghiului C îi se opune în celălalt triunghi latura PE. Deci voi avea DP supra PE egal cu DM supra, iată, DM, da, se opune unghiului P, unghiul P egal cu unghiul P din celălalt triunghi opuse la vârf și îi se opune unghiul CE, înseamnă că voi avea DM supra CE. Și ultima latură, MP supra, da, deci MP îi se opune unghiului D, unghiul D este congruent cu unghiul E, iar unghiului E îi se opune latura PC, supra PC. Deci, după cum vedeți, am obținut raportul pe care îmi cere problema să-l calculez. Îl vedeți aici, MP supra PC. Mă rog, hai să-l scriu invers, ca să fie la fel, PM supra PC. Am scris invers, așa cum spuneam, numai că l-am obținut eu pe PM supra PC. Numai că deocamdată nu prea știu cu cât e egal, nu prea am de unde să-l scot, pentru că nu am nicio legătură între DP și PE și nici între DM și CE. Dar știu că MD este jumătate din AD. Deci înseamnă că aș putea încă de pe acum să scriu că MD ar fi egal cu X și atunci și AM va fi tot X, iar DAD va fi 2X. Dacă AD e 2X, înseamnă că și BC e 2X. Bun, dacă găsesc o relație între BC și CE, am rezolvat problema. Relația asta o obțin din asemănarea triunghiurilor astea de aici. Da, am NB paralel cu CD
și cu TFA înseamnă că triunghiul ECD este asemenea cu triunghiul EBN. Și așa se rezolvă problema. Scriem din nou, aplicăm TFA, da? Pentru că avem BN paralelă cu CD și obținem triunghiul EBN asemenea cu triunghiul ECD. Și rezultă șirul de rapoarte, da, BE supra CE este egal cu BN supra CD și este egal cu EN sau NE supra DE. Bun. Eu știu că N este mijlocul lui AB, da? N este mijlocul lui AB, înseamnă că BN este jumătate din AB. Dar pentru că AB și CD sunt congruente, pentru că ABCD e paralelogram, înseamnă că BN este jumătate din CD. Haideți să scriem asta aici. BN este egal cu AB supra 2 și este egal mai departe cu CD supra 2. De aici rezultă că BN supra CD este egal cu 1 supra 2. Da? Deci BN supra CD este egal cu BN, CD s-a dus jos, aici a rămas 1, 2, 1 supra 2. De ce l-am calculat pe BN supra CD? Pentru că l-am aici. Da? Și atunci înseamnă că tot șirul ăsta de rapoarte e egal cu 1 pe 2. Numai că pe mine nu mă interesează tot șirul de rapoarte. Pe mine mă interesează numai, așa cum spuneam mai devreme, laturile astea două. Da? Nu mi-apare BC, dar mi-apare BE. Și atunci, prin derivare, pot să obțin ușor pe BC. Oricum ar fi, orice raport aș avea între ele. Și atunci o să iau pe prima, BE supra CE. Deci rezultă că BE supra CE este egală cu același 1 pe 2. Ceea ce înseamnă de fapt că BE este egală cu CE supra 2, adică jumătate din CE. Păi dacă BE e jumătate din CE, înseamnă că B e mijlocul lui CE. Și atunci înseamnă că și CE, și BC este egală cu CE. Da? Deci înseamnă că, de fapt, BC este egală cu BE și este egală cu jumătate din CE. Perfect. Așa cum spuneam mai devreme, da, vedeți aici, BC este egal cu 2x. Bun, dacă BC este egal cu 2x, haideți să scriem asta. Rezultă că 2x este egal cu CE supra 2 și înseamnă că CE este egal cu 4x. Perfect. Deci am obținut că CE este egal cu 4x. Atunci, hai să-l arătăm aici, să-l reprezentăm pe desen. Tot ăsta de aici este 4x. De ce? Pentru că și ăsta e tot 2x. B e mijlocul lui CE. Și acum mă întorc la raportul meu de aici. De fapt, ăsta pe care îl căutam, da? PM supra PC. Observ că PM supra PC era egal cu DM supra CE. Pe DM îl știu că e egal cu x, pe CE l-am calculat și e 4x și am rezolvat problema. Da? Haideți să vedem. Deci îl voi lua pe ăsta. Asta va fi relația... Nu le mai numerotez, ați înțeles despre ce e vorba. Deci, o iau pe asta de aici, da? Pe M supra PC și pe numai puțin, DM supra C. Pe asta de aici, prietena e vecina ei. Și obținem, da? Deci PM supra PC este egal cu DM supra CE
și este egal cu, așa cum spuneam, dm este iată x supra ce este 4x, prin simplificare 1 supra 4. Și rezultă pm supra pc este egal cu 1 supra 4. O problemă simplă și frumoasă. Scrieți în comentarii cum vi s-a părut problema. De asemenea, nu uitați să vă abonați pentru mai multe probleme interesante, mai ales dacă vă pregătiți pentru examenul de evaluare națională și vreți să obțineți o notă bună.